mi-a face troll, acum își bate joc de mine, mi-a luat și banii. Mama! Daniela! Da! Ma. Hai că știu unde mă. Unde? Unde mă poziționez pe hart. Pe nu. Ce cu? Bun. Ha! De ce dai doar cap? Ce-ai în gură, Dănuța? Săniuța fuge, Daniela nu ajunge, are dor de ducă, parcă ar fi nălucă. Tata ziua prin zăpadă, vine lumea să o vadă. Săniuța e ușoară, fuge, parcă zboară. Yay, Danuța! Băi, a stat 5 ore să vă scolind ăsta, mâncava aș gura voastră, nu mai pot. Suntem aici cu Daniela Maria pe Das Doid Winter Christmas Edition, aici tot ce trebuie. Ooh, baby. De ce îți dai foc? Arzi în flăcări, demone. Astăzi, după cum ați observat din titlul acestui episod, o să încercăm un challenge foarte mișto. Aș ruga-o pe prietena mea, Daniela, să nu mă mai omoare, dacă se poate, desigur. De fiecare dată când o să înceapă o rundă, eu va trebui să deschid câte o cutie în canter și în funcție de ce item o să primesc, dacă e la tero sau ce, o să trească să joc. Acum, no, eu fiind la tero, vă dați seama că nu o să pot să joc cu un item, de exemplu, cu un P2000. O să joc cu Glock-uri, spre exemplu, știi? Sau cu ceva similar CT-ului. Sper că înțelegeți în mare parte. Efectiv, scopul acestui challenge se bazează pe faptul că orice deschid sau orice împică va trebui să joc cu el. Scurs și la obiect, e mai mare, gen, mai mare puțin, dacă mă înțeleg. Daniela, Daniela, la mine nu, deși aici nu e prea puțin, trebuie să se ducă la Isus direct. Oh my god. Câte like-uri strânge pentru acest episod, Dănuța? Ia spune-ne. 500.000. Băi, o să fie foarte, foarte complicat pentru că Dănuța e un adversar aici pe 500. Abia reușesc să o nimeresc. Am apreciat tare, tare mult dacă pentru episodul ăsta vom reuși să strângem frumoasa sumă de 500 de like-uri, având în vedere că ne jucăm pe o artă foarte frumoasă de Crăciun și de asemenea suntem și cu Daniela și facem și un challenge foarte mișto și costisitor. O să rămână freestyle-ul de 15 secunde. Eu rapid o să deschid o cutiuță. Sper din suflet să nu se vede, să se vadă în lag. Hai să vedem ce ar putea să ne pice, boys. Hai cu like-urile, se vede și bine pe filmare. Doamne, ăștia cuții din prima cutie. Ia să vedem un gay gun. Și va trebui să fac rost de gay gun, Dănuța. Dăm star money, gen așa frumos. Ăsta e gay gun-ul. G3S G1, nu? Da. Vai de capul meu. Deci trebuie să mă joc cu gay gun, băieți. Doar așa putem face challenge-ul ăsta, că altfel nu o să am pănuț, din păcate, că o să mă moare oricum, Daniela. Deci Daniela, poți să zici orice armă vrei tu. De asemenea, putem juca, dacă mie îmi pică un gay gun, poți să tu cu gay gun și jucăm gay gun versus gay gun. Stai să vedem dacă mai ies mie aici, că aveam eu niște scheme de ale mele. Da, doar pe a. Sigur, doar pe Daniela. Mamă, vezi că mi-a ieșit smoke-ul. Nu pot să cred. Uite, dăm așa și facem, dăm acum SVC1, boys. Sunt tare, tare curios să vedem cu ce armă o să face. Dăuța, băi, ai văzut ce braț frumos e la mine, da, în bază? Îți place? Trebuie să mă gândesc la o mică tactică, Dănuța. Având în vedere că arta asta este de student unecată, o să ne fie un pic mai greu, dar nu e problemă. Uitați acolo de like, best, pentru că e un challenge insane și avem nevoie de suportul vostru. Știți ce spun? Da. Mamă, deci am ratat 3 gloanțe, Dănuța, îți vine să crezi. Nu-mi dați arma asta pe mâna mea pentru că o să o și arunc acum. Deschidem o altă cutiuță să vedem cu ce trebuie să ne jucăm aici. Deci multe, multe like-uri pentru clipul ăsta, că avem foarte multă treabă de făcut. Hai, Dănuța! Dă-ne ceva bun, Dănuța! USP! Na, tu joci cu ce vrei, eu o să joc cu glucul pentru că din păcate n-avem USP, băieți. Și o să pot să-mi iau și grenade, desigur. Știu că era un flash așa, ceva genul ăsta. Hai să facem... Mai, că mi-a dat mie flash-ul ăsta. Hai să o dăm! Da. Păi, da. Hai. Păi, haide! Păi, da, ăsta e Dastoiul vechi. Ma. Ma. Dănuța! Ma! Mamă, mamă, stai că... A sări! Mamă! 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 2 la 0, băi, ce se întâmplă, Dănuța? Vereșanu face și celălalt ce... Oricum sunt ultimul retardat al jocului ăsta, dar asta e partea a doua, mă scuzați, genul, mă, chiar mă înțelegeți. Hai să vedem, voi, ce ar putea să ne pice din cea de-a treia cutie și cu ce trăiască să ne jucăm. Gay gun, Dănuța. Mie nu vine să cred. Hai, las-o încolo, frate, că-și bate joc de mine jocul ăsta. Mi-a luat AVP din greșeală, sorry. Bun, ai AVP în bază dacă vrei, dacă e cumva runda. Dar trebuie să încercăm niște tactici de-astea mai mișto aici pentru Dănuța, că... Văd că joacă extrem de bine și nu e... Da, și de-aia am 0 runde. Vereșanu joacă gay gun, eu ce să fac? E vina mea că pică iteme de-astea mai retardele.
Na, da, știi ce șansă am eu? Nu știu, vrei să jucăm de acum încolo dacă mai pică Gigan să joc fără scope? Că așa mi-e ușor, gen. Na, cum vrei tu, adică până la urmă eu am dreptul să joc, că arma asta pica, nu e vina mea că o asemenea armă mi-a dat. Hai, te rog eu, mult dă-te ceva bun, bizon, nice. Orice armă pică, cu aia mă joc, e aici la SMG. Mi-am și luat, am dat așa predict la... A, ai dat așa un predict insane, cum s-ar spune. Și acum o să zică, dar tu de ce nu jucai așa când am jucat 1 vs 1 pe hartea de noscop? Când ăsta mai omoară, bă, că mi se termină itemele, nu-mi dă nimic bun. Îmi face troll, acum își bate joc de mine, mi-a luat și banii. Oh, uite ce mi-a dat. Din păcate nu putem să jucăm cu skin-ul, pentru că gen trebuie să reintru din nou pe artă. Dar o să jucăm cu Glock. Hai să vedem dacă mai știu ceva smoke-uri, dar... Tu iei toți banii, challenge-ul ăsta mi-a toți banii. Mie și familia mea și Logan, mie și Rinichi. Și capul și burta și Sula. Ok, vezi, asta nu trebuia să fie. Mamă, XM. XM, frumos, armură mică. Când ne-a dat ceva. Hai, Dănuța, ce faci? Că știi că vrei să nu ești de-am atâtea skin-uri. Săniuța fuge, nimeni nu ajunge. Are dor de ducă, parcă ar fi nălucă. Băieța a venit sărbătorile. Ia zi, ai învățat și tu melodie viața ta și... Măi, dar eu nu mai știu, dați doiul vechi, vă vine să credeți. Bună. Bună, prietena mea. Da, dar nu pot să mă joc, pe exemplu. Dănuța, băi, dar așa ușor. Deci de acum acolo așa facă fiecare episod. Gata, Dănuța, hai, dă-ne un cuțin măcar și promit că îți dau un meciu ție. Deci îți dau un meciu ție, efectiv. Da, hai, ne dă cuțit acum, forță. AUG-ul se găsește, băieți. SG la de rău. A, SG, spunea, din păcate. Ca să vedeți și voi când de mult mă joc Counter. Ți-ți plac armele astea, Dănuța? Când tu le folosești? Da, că mă plictisești. Când te plictisești, ne? Mamă, da. Ce smoke prost am dat. E, știi ce sfat te-aș da? Să încerci tu să pușezi așa, gen. Ești cam suspect, cred că ai cod. Dar nu știu unde ești, asta e problema. Nu mi-ai zis că dar... Da. Dar, măi... Haide! Așa greu vezi pe harta asta. De ce dai doar cap? Dar okay. Efectiv, în fiecare rundă deschid cu tine. Ce faci, Dănuța? Haide! Și ai și bănuț, adică nu mai ai bănuț, mai dăm oare comanda aia? Am. Iară bizon, frate, păi dar nu mă joc cu bizon, ești nemo. Eu de astea că erau rude, că mă joc gen cu Gigan, cu bizon, cu armele astea n-ai cum să ratez. De Nubibi, nu? Ia zi, Nubibiule, du-te și învață, Counter, te joci cu mine. Ia să vedem, guys, dacă mai știu eu smoke-ul, e că... Dar nu mai știu, mă, boys, erau... Dar vine pe mine, fiți atenți. Lasă, nu mai încerc eu nimica, că... Bă, what? Mi-a stat inima în loc. Măi, dar știi care e chestia? Hai să o luăm un pic logic. Indiferent dacă pierd rundă sau câștig, eu tot trebuie să deschid cutie, gen, știi care. Deci e acolo. Hai, mergi mai prost. Nu, uite ce mi-a dat. Ce surpriză! Dar te văd așa puțin demoralizată, Dănuța. Nu-mi place. Băi, guys, mai bine, mai mult preferi, nu știu, să pierd eu decât să... Mi-a intrat în propriul foc. M-am dus. Acum eu nu am nimic ca muzica, dar... Băi, nu mai avem atât de multe, Dănuța, trebuie să facem cumva, că nu o să mi-ajungă cutiuțele și nici nu-mi dă ceva bun, uite... Cam până când ia zi, dacă ți-a intrat în joc, joacă... Mamă, MP7, oare mai am? Nu am MP7, dar am doar MP5, dar nu mai pot să-l pun acum, mă joc MP5. MP5 e loc de MP7, așa-i? Ce nașpa că am câteva arme înlocuite acolo. Dar vreau să joc și la CT. Parcă ar fi nălucă. Da, nici nu știu cum se dădea smoke-ul ăsta de CT. Niciun caz așa. Bă, unde ești? Oa, l-am văzut, am văzut. Da! De fapt nu e nimeni. Hai să deschidem rapid un gamma 2 aici, repede. Hai să deschidem un gamma 2, boys. Să vedem. Dănuța nu filmează OBS-ul, vreau să te anunț. Hai că nu filmează dacă e. Hai că nu filmează dacă e și un deagle primim, Dănuța. Dar e mișto, frate, că primim așa bănuți. Știi, ne jucăm cu orice armă. Nu trebuie să facem eco aici. Ne jucăm for fun până la urmă. Dar vedeți că Dănuța începe să revină. Ia mai gândesc. Dacă e venit ce? Eu nu pot să cred că încă știu smoke-urile, gen. Și gândiți-vă că spre... Adică, nu, no, eu știam pe DAS 2-1.
Mamă, nu, nu, nu. Nu de nuța, nu așa. Băi, măcar ne-a dat înainte. Vedeți că încep să vin armele grele cu care joc eu în general, dar joc prost. Viața e ușoară, dănuța. 5-7. Ce e locul 5-7-ului la pistoale? Teco, așa-i? Ba nu, ba da, teco. Probleme așa. Tehnice. Guys, din păcate, probleme tehnice, a trebuit să stăm oriunde AFK. S-a dus în contul dănuței pentru că este la CT, dar nu contește, ne jucăm, continuăm așa, pentru că e o rundă, până la urmă, nu... Mă înțelegeți voi cum, de orice mai apar și probleme, măcar a jucat cu Teco acum. O rundă acolo pentru Dănuța este chiar binevenită și deschidem următoarea cutie, băieți, să vedem ce o să ne dea. Doamne ajută să ne dea ceva forță, un cuțit acolo sau ce să din cutia asta, ce poate să pice. Un P90, Dănuța, pregătește-te. Haide, n-am mai jucat cu P90 de foarte multă vreme. Să știe, băieți, ce se face runda asta. Măi. Vino, dacă vrei. Dănuța, ce faci? Bine, mi-au distanță. Zi distanță? Da. Măi, dar unde? Băi, dar te-am auzit. Mamă, și eu am P90. Păi ce fac cu P90 ăsta? Deci arunc te... joci. Păi nu, pă, măi, e runda. Oolo. Haide! Mă face să iau bătaie de la Dănuța. Asta mai... Da, măi, hai să fim aici, hai să fie nebunie, guys, deschidem cutie aici pe nerv, pe energie, cum ne place numai nouă, dă, dăm ce am pun. Nu, uite ce-mi dă, iar a pierdut de mâța rundă. Câte cutii mai ai așa de... Vreo 50. Dar că-i face mare schimb. Sămiuța, fuge, stai, că face mare schimb, dar se ducă moliu. Ulala. Efectiv. Ah, deci tu faci de astea cum se luminează fața. Păi normal, eu mă uit în permanență, voi am acolo. E corect că am acest avantaj, că eu nu-l am, nu-l păi. Dețin. Nu-l deții? Am înțeles. Dănuța? Da. Mamă, că tu... Nu! Eu nu am voie să fac asta. Ne voie? Adică... Mamă, e cel fără scop acum. M-am nenorocit. Te-am aruncat. Și, guys, suntem la CT în sfârșit. Haideți să deschidem. Poate ne dă un item de ăsta, baza, adică care se găsește la CT. Haide, te rog, omul, te rog din suflet, surprinde-ne, domnule Valb. Da, o să-ți pice un XM. Ce ne-a picat? UMP. No, deci doar a Dănuța, da? Doar. Bun. Să vrei B? Nu, jucăm. Am putea și B să-i spectăm, dar jucăm acum. Ulala. Salut. Salut, Dănuța! Ce faci? Uite, bine! Mă bucur! Încerc să iau runda asta. Păi și acum trebuie să fac în conjurul hărții? Păi gen în conjurul... Da. Ar trebui... Ar fi fost fain să iau cu runda da. Cu MFO, nu? Chiar nu mă joc cu arma aia. Guys, hai să deschidem aici. Oh my god, așa a dormit, da, adorme aici, Dănuța sărac, hai! Da. Cuțit! Iar XM, uită-mă, frate, XM. Păi și XM-ul se află, uite, aici, frumos. Oricum suntem la CT, ne doare la banană, gen, da? Poate nu. Așa. Hai, dă-n site, dă-n... Eu sunt aproape de site, dar... Dar nu-i a cap! Dar eu nu te văd, că ninge. Și ai skin-ul care seamănă cu cutiile astea. Păi, dar câți am dat? 68. Doamne, guys, să te ferească Dumnezeu, pleacă combe cu ăla, boi. Mă, trebuie să ne concentrăm. Cred că eu m-am avut amortaj că a fost latero, hai. Iar XM ne-a dat. O să fie distractiv. Dar o să rămân fără bani. Să murim în lavă, XM Power. Face clan grup. Ma. Da. Daniela. Da. Ma. Hai că știi unde mă aflu. Unde? Unde mă poziționez pe hart. Păi nu. Ceva. Mă. Da, ce ziceam. Hai și pe runda asta. Hai să încercăm pe runda asta. Stai să deschide aici frumos. Să ne dea ceva bombă. Ia. Un bloc. Și eu n-am Glock și mă joc cu SP. Mă joc cu SP, armură și grenade. Da, bun, haide pe runda asta. Dar fără mid, fără mid. Ce bug? E bug.
Doamne, guys. Dar de ce n-ai murit din prima, gen? De ce te-ai speriat așa? Băi, ce face mere soamă? Hai, da, nu te văd. Nu mă vezi, m-ai văzut, dar n-ai vrut să n-ai vrut să recunoști, Dănuța, n-ai vrut să Hai, iar doar rămânea. Ia. Da, da, da. Nu, uite ce-mi dă gay gun. Viața e frumoasă, băi, ne luăm și def aici să avem. Ok. Înseamnă că o să stai camp acolo. În glonța. Ce zicea? În glonța a fost, băieți. Mai avem încă vreo 50. Încă 50 de data. Nu, nu te panica, încă 50 de cutii suntem pe spate, bineînțeles. Unde? Sigur, că m-am mai jucat 50 de runde. Mamă. O, Deagle, e runda aia ta. A, deci ne jucam de gara amândoi. Ok. Nu știu ce vrei tu. Ma. Ma, și că sunt puțin dezavantaj, da, băieți. Dar nu mi-a plăcut kill-ul ăsta, trebuia să fiu numai spectaculos, noi mereu așteptăm. Da, asta era problema. Haide, guys, să ne dea voi și ceva de aici, adică am trecut la Clash Case-uri. Cuțit. Revolver, păi și în loc de revolver ce-i? Deagle. Deagle, mamă, iar mă joc Deagle. Băi, nașpa că, din păcate, aceea n-am venit decât să stăm să ieșim din mesă. Uu, vezi că a fost forță moliul ăla. Da, că l-am văzut pe... Da. Uaile! Daniela, ce cu tine, Vere? Ce cu tine? Deci, dar efectiv, a făcut o să dea rage. Bine, rage în sine e, că nu e așa, nu e o fire vulcanică. E ia. Un joc, da. Bizon. Ți-i somn, dar nu ți-i somn. Nu l-am nimerit, băieți. Și se câștigă, boys? 3 cutii mai am, 3 cutii de nuța. Poate ne dă ceva bun, frate. Poate ne dă ceva bun. Ia. Un MP, ai mă, no. Wolf Veresh, sunt un... Era să zic, sunt un vulpe, sunt un... Uite, frumos, 2 cu 1 de nuța, deschidem aici. O să pice față. O să pice fața, zici tu? Da. Mănuș! 5-7, măcar am 5-7 aici. Ia, stai acasă. Salut. Bună, prietena mea, Dănuța. Nu pot să cred, am tras la cap. Nu mai am cutii, mai am un cutie și un fata ia bătaie, dar oricum asta este... Nu se poate, băi, și acum ne pică niște mănuși. Hai, am dat-o până aici. Momentul mult așteptat, boys. Hai. Te rog, te rog, te rog. AVP Mortis ne-a dat, mă, mi-a dat ce moros. Da, dar stai că tu chiar ai AVP. Da. Da, bun. Bă, frate, nu-i corect. Ce nu este corect? Da, măi, guys, am încercat, eu am încercat, asta e. Vă mulțumim tare mult de atenția acordată. Eu sper că v-a plăcut, a fost episod insane. Dănuța puțin așa mai supărat. Mamă, vezi că a plecat rage-ul direct. Eu am fost Andrei și... Da, nu știu, eu mereu ies. Da, dar ne-auzi data viitoare. Pa! Pa!